Am 90 de grade în corp. 100. 5000. Am o lună jumate să termin Attack on Titan până apare ultima parte și o să fiu la zi cu voi. O să reușesc? Cine știe? Eu zic că da, voi spuneți că nu. Let's see. Bro, am căutat sezonul 4 background. Sper că nu mi-am luat spoiler din Landscape. Laina? Is this Laina? Falco? Falco? Colt din Brawl Stars? Băi, eu știu că mi-ați spus că e alt anime din sezonul 4. Dar deja nu mai înțeleg nimic, frate. Suntem în al doilea război mondial cumva. Muzica. Mai ales după ce am reacționat la Ashes on the Fire, frate. Nu știu, am impresia că sezonul ăsta o să fie numai muzică de război. Face eldienii să lupte. Fac, la naiba. Am făcut 12 ani de română. Falco, what the... Am crezut că suntem în trecut și ăsta e Reiner. Asta jur că asta e varianta feminină a lui Eren. Fortăreața Slava. Eu, aici suntem noi, lol. Dintr-un motiv sau altul am crezut că zidurile din paradis. Nu reușesc să procesez informația. Frate, au artilerie de armată. E fix alt anime. De la ODM Gear am trecut la tancuri. Fraților, da... Grafica, mi-ați spus că de aici intervine mapa? O să-i transforme în titan. Ăla era Reiner. Eu te urăsc. Da, să-mi trag una dacă nu erai de acolo. Și ăla era Eren, frate. Abia aștept să văd cum l-au animat pe Eren. Cât timp a trecut? Asta se întâmplă în trecut sau în prezent? Sau în viitor? Vor să-i paseze puterea lui Laina moare? Nu spune că o să îl dea fetei astea. Gabi? Ăsta e nume românesc. Tu la vârsta aia de 3 ani și jumate n-ar trebui să spui asemenea cuvinte, frate. Adică ea e eldiană și vrea să omoare eldienii doar pentru că e spălată pe creier și așa i-a zis Marley. Ea nici măcar nu știe că semenii ei sunt buni. Vă dați-mă că ea nu știe de Levi Taicho? Eu zici că e Toba cu care am filmat Demon Slayer. Mai știți Demon Slayer? Fălci și cărăuș. Galiard Peak. Eu mi-arunci nume așa de parcă ar trebui să le știu. Straight Up World War II. Ăla e un tren blind. I can't believe, frate, că mă uit la același anime. Tunuri anti-titan. Chiar n-ați vrut să ni le explicați înainte, nu? Ne le explic acum dacă un tun din ăla. Atât te rog, nu-mi spune că ajunge ca The Walking Dead, frate, de o să fie oamenii mai periculoși decât titanii. Also, a zis Fălci Cărăuș, știu cine sunt ăștia cumva? Fălci Cărăuș, nu știu dacă mai ai auzit denumirile astea. Dar presupun că-s 2 titani. Mikasa, îți place sezonul 4? Nu? Fanfară, bro. Te poate face... Bro, mă uit la un documentar pe Discovery despre război sau la ora profului de istorie. Vorbesc de ora de istorie de parcă aș mai fi la școală. Asta e panica de pe frontul de luptă. Cum ai putea să te simți când știi că o să comiți kamikaze? E groaznic, frate. Vrei să te speli de păcate? Sinucide-te. Ăștia-s diavoli. Și să nu mai zic că ăștia au literalmente 4 ani. Colt, succesor, bestie, Falco, succesor, blindat. Sau Gabi era succesor pentru Reiner. Who are you? Pro, ești literalmente atâta, calmează-te.
modestă, riști să sacrifici ani de antrenament și bătaie de cap. Bro, e foarte modestă, voi vedeți? E prea modestă. Deja îmi place de ea. Mi-aduce aminte de Eren. Dar tot nu văd ce ar putea face ea. Gen, e ireal ce urmează să se întâmple. De ce s-a înroșit Colt? Nu era Colt, era Falco, nu? E în curc. Deja e în curc. Loseri. Care-i faza cu războiul ăsta? De ce se bat cu căciularii ăștia? Nu, e parte din plan. Yes. Oh my god. Don't tell me că piticania asta efectiv distruge trenul acela. Sau mai știu eu, se transformă în titan și dărâmă zidul. Așteaptă? Așteaptă? Așteptăm! Așteptăm! Aduceți popcornul! Eu nu pot să explic de ce mi s-a făcut pielea de găină la faza asta. Nu pot. Nu găsesc nicio explicație logică. Galiard? Galiard? Galiard. Galiard. Capul jos, capul jos. Sound effects-urile, frate. E live action. Câți bani ați investit într-un singur episod din sezonul 4? Vreau să știu. Aici moare Falco, nu? El e Galiard. Nu știu de ce mi-aduce aminte de Tarzan. Dar I swear to God că sick design, man! Și stilul de luptă. Da, e straight up Tarzan. Ia uite zepelinurile. Ia uite zepelinurile. Am citit Titanul blindat, a fost distrus. Mă gândeam eu, că nici n-a apărut. A fost distrus înainte să apară. Eu deja vă cred că sezonul 4 e cel mai bun de până acum și sunt la minutul 14 abia. Eu deci faceți-mă să înțeleg. Dacă e spoiler, nu-mi spuneți. Vă avertizez, nu-mi spuneți. Deci Marley are bestie blindat, ăla Tarzan, ăla cu ghiozdan, Eldia îi are pe Colosal, pe femelă, care e capturată, Titanul lui Eren, 7 și cu progenitorul 8. Dar de ce te-ai plânge de animația asta, yo? Ăla da CGI, nu ce am văzut la Titanul Colosal în sezonul 3. Da, am numărat 8. Bro, m-au luat fiori instant. Goosebumps, level 100. Yo, ăla e Titanul cu ghiozdan, frate. L-au echipat la propriu. Ei au zis că-s 9. Am ratat eu vreo unul. Mai e un Titan? Pe lângă ăștia 8? Copilul ăla a tradus ce a zis Muribundo. Fuck, aia e o mașinărie în mișcare de ucis. Uai, de ce din primul episod? De ce din primul episod? Abia ce am reacționat la OST-ul. Pam, pam, pam. Știți că-l urăsc pe Zeke, dar man, cum arată? E prea mult. Zeke transformă oameni în titani urlând. Și I swear to God că nu m-am uitat la anime, fraților. Am zis să reacționez la un OST din sezonul 4 înainte de sezonul 4. Dar cine ar fi știut că începe sezonul 4 cu melodia asta? Îs mult mai avansați față de Eldia, frate. Voi ați văzut cum măcelăresc titanii cu tunurile alea? Rainer, voi ați văzut ce sexy era Zeke? Și cât de bine s-a descurcat mapa? Eu o să-i vedem pe Titanul Bestie și Titanul Blindat în acțiune. Animați de mapa. Man, de ce mă bucur? Ei sunt amicii. De ce-s plin de extaz?
Yo, zboară! Yo! Cine se plânge de animația asta? Genial! Genial! Și cu OST-ul. Nanda, nu. No, Reiner n-are cum să moară așa repede, nu? Efectiv i-a zburat mâna de la proiectilul ăla. Bro, ce arme au ăștia, ce tehnologie avansată. Throwback la episodul 1 când a spart Reiner zidul. Nu ne oprim deloc. Nu încetinim animeul. În sezonul 4 începe Attack on Titan. Vă înțeleg perfect. Am 90 de grade în corp. 90, 100, 5000. Care înfrângere? Iar o să joci baseball. Damn, animația. L-a apărat Reiner, bro. Drept dovadă că titanul bestiei e super vulnerabil. Stop, man, stop. E prea mult pentru primul episod. Să nu îndrăzniți să vă plângeți de animație. Voi ați văzut cum arată Reiner și titanul bestie? Cine-i ăsta? Al Capone? Presupun că e un personaj important, nu? A arătat to be continued în timp ce cânta ending-ul. Wow. Well, that's a season. Nu înțelegeam de ce spuneați că Attack on Titan începe abia în sezonul 4. You know what? Puteți să încetiniți acțiunea în următoarele 10 episoade. Eu sunt mulțumit, frate, la ce am văzut în primul episod. Păi, lupta aia a valorat cât jumătate de sezon. Și stăteau în aer liber, fără acoperiș. Oamenii devin mai puternici decât titanii prin tehnologia lor. Nu știu ce să zic. Dar în același timp, când am văzut tunurile alea care i-au zburat o mână lui Reiner, aș putea să o cred. Înapoi pe paradis, bătălia de la Shiganshina Part 2. Zic, mai are un an și moare. E titan bestie de 12 ani. Eșecul de acum 4 ani. Și acum începe Attack on Titan. Anime-ul ăsta e atât de bun. Stai, ce a zis de sânge regal? Dar el n-are sânge regal? Nu e conceput cu Daina, care era din familia regală? Sau ascunde treaba asta? De parcă aia cum stă scufundată pe acolo. Războinicii au banderolă roșie și ăia simpli au banderola galbenă. Nu s-a întors nicio navă de pe paradis. Oare Eren Yeager? Oare a făcut Eren ce a făcut Kruger cu corabia pe umeri? Levi, Mikasa! Voia să zică mate? Hai, frate, camera angle-ul voi vedeți? De ce sunteți dezamăgiți de sezonul ăsta? De ce ăsta e titanul ăla care seamănă cu Tarzan? Ăștia sunt rivali. Ah! Yo! Deci chiar au sacrificat-o. Deci ăsta e titanul fălci, ăla era titanul fălci. Păi și de ce Ymir arăta ca un titan anormal și ăsta arată așa șmecher?
まるで兄貴の真似事じゃねえか。ポッコ、艦砲射撃を食らった人をいじめちゃダメだよ。 Porco. その名で呼ぶな。 Pic. 大丈夫か。人間に戻るのは2ヶ月 Pic ぶり pic. だ。 Who are you? え He? じゃあいつも一緒だったろ。 Și nu numai în lupte ați fost împreună. Wait, ea e titanul ăla urât? Cu Ghiozdan? Ăsta deja e al doilea episod fără Eren. Cu cât nu mi-l arăți mai tare, cu atât mă intrigă. 分かってる。 Marei să arată că se pișă mereu în ea. Man, ăla e strandul. Ar trebui să vedeți cum e strandul. Doamne, animația cât e de fluentă. Bro, e prea basic să zic asta non-stop, dar e prea fluentă, frate. De ce vă plângeți de animația? Uite, numai cum s-a ridicat Gabi, frate, și zici că era live action. Gabi. De ce e așa wholesome, Rainer? O să înceapă să-mi placă de el, frate. Cu melodia asta, cu chitara. E ca un tetic pentru toți. Falco e ăla mai grijuliu. Nu-mi vine să cred că am crezut că Falco era Rainer în tinerețe. Wholesome. De asemenea, ce aveam în minte în tot acest timp, frate? Eu, Rainer are probleme grave de... No! Nu, Rainer e down. Cine se uita la ei? Ce voiam să zic despre Ani, frate? Că n-a mai apărut din sezonul 1 și chiar nu o să mi-o arăți nici în sezonul 4? Dacă nu ne-o arată în sezonul 4, eu o văd ca pe o oportunitate pierdută, pentru că Ani era super badass și oricât de mult am urât în primul sezon, trebuie să recunoașteți că stilul ei de luptă era prea nebun. Și avea backstory-ul ăla cu taică-su, nu? Și a rămas așa ca în tren. Gabi! Gabi! Ai mine bărbătoasă? Oh, și nu-mi spune că el ține la ea. Dar am văzut că s-a înroșit. Cred că o să vrea el să devină titanul blindat, nu? Faceți-mă să mă înțeleg, Rainer glumește acum. Grice? Grice era ăla din echipa restauraționiștilor, nu? Sau cum îi mai chema? Au îmbătat fetița. Sincer seamănă cu Rainer izbitor. Dar nu e același anime, bro. Aveți Gara de Nord, efectiv. De Galliard și de Pic chiar îmi place. Aici ne îndreptăm? Mă faci să empatizez cu cei din Marley, uitând prin câte am trecut cu cei de pe Eldia. Semnăm o petiție, aduceți-o înapoi pe Ani. Ies în stradă. Tipul ăla Galliard e prea wholesome și Pic e așa drăgălașă. Ei au familii, la fel ca ceilalți. Cu cine țin? Normal că țin cu cei de pe insulă, că am văzut perspectiva lor și au trecut printre atâtea săraci. Gicu. Aia sunt părinții Grishei, nu? Părinții ăia. Văd în premieră familia lui Rainer. Trebuie să recunosc, frate, îmi place atmosfera din Marley. Nu m-ar deranja dacă rămânem tot sezonul aici, dar vreau să văd unde o să se ducă povestea. Eldian cu PTSD, clar, frate, de la război. Îmi aduce aminte de grasul ăla de a arunca oameni de pe zid și nu e bună. Vreau să-l văd sub tank. Doar pe jumate. Dacă cineva va trada marleenii pentru oamenii de pe insula, acela cred că va fi Falco. Voi vedeți ce mândri sunt părinții ei, că ea a fost la război. Ea cred că având estimativ 12 ani, zic eu, ca părinte n-ar trebui să nu le expui la pericol, fiind guvernul care e și regulile lor. Părinții n-au niciun cuvânt de zis, ba chiar îi susțin. Trimite copilul la muncă, la muncă, ca-s fericit la muncă, la război. Uite-o ce mândru-i taică-su, frate, și ea era să moară pe câmpul de luptă. Cine era inuman în afară de Levi, care era efectiv prea bun? Zice de Sasha.
芋を半分譲ると言った差し出した芋は半分には到底満たない Și țin 奴らに minte, 譲り合う精神などない era 17%, 83%. 便所に入るなりどっちを出しに来たのかを忘れるバカだったり突っ走るしか頭にねえやつに Ăla e あ Eren, ってもついていく奴らだったり Armin Mikasa, それにいろんな奴らがいて erau oameni 俺 normali. たちもいた Ce ai greșit din ce ai zis acum, omule? Aia nu suna diavol. まさに地獄だった Ce-au făcut greșit? Că au mâncat cartofi și se susțineau unul pe altul? 話しすぎて 悪い奴らでしょ。 Nu, erau oameni ca voi. Nu, erau fix ca voi. Voi sunteți diavoli. Nu, ei nu erau ca voi, de fapt. Eldianii buni pe naiba. Deci uitați-vă la că părinții cum spală pe creier următoarea generație și așa va fi on and on, dacă nu se încheie tot conflictul ăsta. Bro, cine s-a aruncat de pe casă? Ăla e Rainer? Nu, are părul... What? Așa... Mă cam sperie episodul ăsta, sincer să vă zic. 全員揃ったな。 Uite-o pe Pikmin, deja o iubesc. Ocupă 3 locuri. この部屋にはいない。お茶ぐらいたまにはいいだろう。エルディア人はより生存権を脅かされる立場に。その解決策は早急に始祖の巨 Ce 人と egoiști sunt, frate, pentru că ei sunt eldiani. Ei sunt eldiani și vor să supraviețuiască, dar în același timp ceilalți eldieni să moară, frate. それをタイバー家が引き受けてくれる。潜水の巨人を管理するタイバー家。力を敵国に向けたことがない。世界は耳を傾けざるを得ないでしょう。さすがピークちゃんだ。通りだよ。 しかし Titanul ciocan de război? What? De unde a venit familia Tiber? Ăla e al nouălea titan? そうだ。 1年以内にパラディ島を制圧すると。エルディア人 Adică nu. この作戦にかかっている。 Nu, aia era fața de entuziasmat că urmează o bătălie mare. Eu sunt ascultați, cred că zic știa că au zis bem și noi un ceai. ジークの一言がなければな。 Da, să ascultați. Îs fericit că urmează o luptă măreață, dar nu-s fericit că vor iar să invadeze Eldia. また行くのか Chiar o să mă întorc acolo pe insula aia, dar ceva îmi spune că o să fie pregătiți de data asta eldienii. Dacă Marley are așa mare tehnologie, sunt curios ce tehnologie au dezvoltat ăia de pe Eldia și sunt curios dacă o să se înfrângă la zero pe cei din Marley. Back to the Walls, o să-i vedem pe preferații noștri. Vreau să-l văd pe Armin, titan colosal. O să aibă probleme marleenii pentru că ei l-au pe titanul colosal, pe Eren, adică bro, aveți voi 7 titani sau cât aveți, 5, dar titanul colosal, titanul de atac și titanul progenitor, dintre care 2 sunt o singură persoană. Eu zic că are șanse Eldia. Presupun că data viitoare sau în următoarele episoade plecăm înapoi în ziduri și o să fie lupta măreață, poate o să fie bătălia și Gajina Part 2. Ce părere aveți despre sezonul 4? Fără spoilere, dacă dați spoilere sunteți cele mai îngrozitoare persoane de pe planetă, vă dați seama. Cred că mă duc să mă uit înapoi, dar n-aș vrea să mă uit acum la episoadele astea, vreau să iau tot anime-ul cap-coadă. Vă bateți voi joc, știți și voi în sinea voastră că CGI-ul ăla rupe în unele secvențe, dacă nu chiar în majoritatea. Long story short, dacă urăști animația din sezonul 4, te urăști și eu la rândul meu. N-am voie? Cum tu urăști animația și eu te urăsc pe tine.